Bună, eu sunt Bogdan și bine ați venit la primul nostru episod din Watch Neck Capture. Este destul de bonuzant. Continue, hai să dăm la continue. X. Este nou cu piatra. Și cred că aruncă cu piatra după el. Știam eu. Să vă arăt și o fază, cea mai șmecheră fază mai tot se duce stână. Ce se întâmplă? Știam eu că... E... Stai că trebuie să iau prin data asta ca să vă arăt fața cu căcățel. Stai. Și-am urcat și locul. E cam amuzant. Ia ce face. Ce s-a întâmplat? Știu. Să văd faza cu grătarul. Faza cu grătarul e cea mai șmecheră. Ce s-a atins? Știu că câteodată apare fundal alb, dar în ce scuze. Fiți atenți. Yeah. Stați puțin. Iar video. Beware incoming danger. Join forces with your friends and crush your enemies. You are the king. Unite your empire. Play Good Game Empire in app or browser now. Și-a băgat update sau ceva. Îmi cer scuze pentru asta. Ad colonii. Eu vreau să ies, nu să rămân. Da, așa, bravo. Fiți atenți faza cu asta. I-a stoarce și capul. Headshot. Și uitați că îi se vede capul acolo. Iac. Chiar foarte iac. Care mai place mie? Da, stați puțin. Astea. Într-un ochi, iac. Săracul vecin. Headshot.
Săracul. Și nu mai face în continuare. A, și pe aia cu câinele. Ia un zonă. Fiți atenți. Fiți atenți, stați puțin. Faza cu toiul. Asta, cea mai șmecheră fază este cu norul. Headshot! Dă în jos. Bravo. Mie sincer să-mi place băiatul ăsta, e prea amuzant. Să fiți atenți cum țipă. Ați auzit cum țipă? Fața cu norii cea mai șmecheră. Cu norii stați. Fiți atenți ce vine. Vezi puțin? E prea șmecheră faza asta. Stați puțin. Cam atât cu acest episod. Nu uitați să lăsați butonul de like. V-am pupat!